Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună prăjitură Snickers, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru blat vom avea nevoie de 3 ouă, 120 de grame de unt, 90 de grame de făină, 25 de grame de cacao, 150 de grame de zahăr, 120 de grame de ciocolată amăruie și foarte puțină sare. Pentru cremă vom avea nevoie de 250 de grame de mascarpone, 200 de grame de unt de arahide, 200 de grame de cremă de brânză, 200 de grame de lapte condensat îndulcit și o linguriță de esență de vanilie. Pentru caramel vom avea nevoie de 150 de grame de zahăr, 250 de ml de smântână pentru frișcă și 250 de grame de arahide prăjite și sărate. Iar pentru glazură vom avea nevoie de 200 de ml de smântână pentru frișcă și 160 de grame de ciocolată amăruie. Pentru început ne vom ocupa de blat și vom topi untul. Este unt gras cu 82% grăsime, împreună cu ciocolata, la foc foarte mic. Când ciocolata și untul s-au topit, luăm cratița de pe foc și lăsăm amestecul să se răcească cât timp ne vom ocupa de ouă. Vom bate cele 3 ouă cu zahărul și sarea până când își vor dubla volumul. Peste ouăle bătute spumă, voi pune amestecul de unt și ciocolată care s-a răcit și voi amesteca ușor. Voi adăuga și făina și cacao și le voi incorpora și pe ele foarte bine. Voi turna compoziția într-o tavă dreptunghiulară cu dimensiunile de 36 x 24 de centimetri și o voi nivela frumos, astfel încât să fie uniformă. Voi da acum tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 15 minute. Blatul s-a copt, așa că îl voi lăsa să se răcească, iar între timp ne vom ocupa de caramel. Pentru caramel vom pune zahărul într-o cratiță și vom aștepta să se topească și să se caramelizeze. Când zahărul s-a caramelizat, putem adăuga smântâna pentru frișcă, neapărat să folosiți smântână din lapte de vacă și nu frișcă vegetală. Amestecăm ușor și așteptăm ca acest zahăr ars să se topească din nou. Când zahărul s-a topit în totalitate, iar caramelul arată cam așa, putem adăuga arahidele prăjite și sărate, le încorporăm bine și pe ele, luăm caramelul de pe foc și așteptăm să se răcească până când ajunge la temperatura camerei. Pentru cremă, nu trebuie decât să amestecăm toate ingredientele și voi începe cu crema de brânză și mascarponele, ambele sunt reci din frigider. Peste ele voi adăuga untul de arahide și laptele condensat și îndulcit. Puteți folosi rețeta mea de lapte condensat îndulcit pe care o găsiți pe jamilacuisine.ro și amestecăm foarte bine totul. Vom pune crema peste blatul complet răcit. O nivelăm bine și voi da tava la frigider până când caramelul va fi complet răcit. Caramelul s-a răcit complet, așa că îl putem pune peste cremă. Voi pune din loc în loc, apoi voi nivela cu o spatulă. Este foarte important ca acest caramel să fie complet răcit pentru a nu se topi crema. Nivelez stratul de caramel și voi da tava din nou la frigider până când ne vom ocupa și de glazură. Pentru glazură vom pune smântâna într-o cratiță, adăugăm ciocolata și amestecăm continuu până când ciocolata se va topi. Focul va fi foarte mic.
Când ciocolata s-a topit, glazura este gata, așa că o putem lua de pe foc și o putem pune peste prăjitură. Înclinăm ușor tava pentru a răspândi ciocolata și voi pune prăjitura din nou în frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Prăjitura Snickers este gata, arată absolut minunat, este foarte aromată și are același gust ca batonul din comerț. Se consumă în porții mici pentru că este foarte sățioasă și sunt convinsă că va deveni una din preferatele voastre. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și share și să ne lăsați un comentariu mai jos. La revedere!